Bună, bine ai venit pe canalul meu de YouTube. Acest tutorial este o scurtă prezentare a cursului de manicură online din nivelul de întreținere, în care îmi învăț cursantele cum să realizeze frengi de interior pe unghii lungi. Eu sunt dascaluionelaana și te invit să rămâi în continuare alături de mine pentru a vedea întreg tutorialul. Încep prin a realiza negativul frenciului cu un gel forming mediu autonivelant. Gelul meu este Baby Doll de la Buff, care îl aplic cu o pensulă limbă de pisică, aceasta este de la Noblesse. Îl aplic foarte subțire spre zona lunulei și cât mai gros spre marginea liberă, să-i spun așa, spre linia de smile a frenciului. Cu pensula Nail Art numărul 2 de la Noblesse Nail îmi aranjez negativul frenciului mult mai ușor, pentru că ea este mai mică și îmi permite să ajung în spațiile mai mici din zona cuticulei și lateralelor. După ce am polimerizat la lampă aproximativ 2 minute, degresesc o dischetă îmbibată în cleaner și încep și pilesc linia de smile a negativului frenciului pentru a fi cât mai perfectă, ca apoi să realizez frenci de interior. Draga mea urmăritoare, am super mega surprize pentru tine. Intră pe pagina mea de Facebook sau de Instagram cu numele dascaluionelaana sau găsești linkul paginilor în descriere sau fixat în primul comentariu. Surprizele sunt despre cursurile de manicură, atât de la fața locului din salonul meu din Bistrița Năsăud, cât și despre cele online. Pentru că aniversez un an de când predau cursuri de manicură online, am o super, super mega ofertă pentru tine și dacă până acum ai intrat în privat și m-ai întrebat despre cursurile de manicură online și nu ți s-a părut prea ok prețul sau detaliile, acum intră în privat și cere mai multe detalii, pentru că cu siguranță te vor interesa și îți vor plăcea detaliile respective. De asemenea, și despre cursurile fizice din salon, sunt convinsă că te-ar interesa și pe tine o reducere de 400 de lei la cursul de bază de unghii tehnice. Și ce este foarte interesant, că poți să alegi data la care să participi la curs pe tot anul 2020. Nu este o dată anume. Poți să-ți alegi oricare dată a cursurilor din calendar în tot anul 2020, pentru că datorită acestei epidemii de coronavirus nu știm cum vom fi lăsați să circulăm dintr-o parte în alta, așadar până la sfârșitul anului poți să-ți alegi orice dată disponibilă și să participi la curs. Nu-i așa că e tare? Eu zic că e super tare și mai ales faptul că prețul cursului de la 1800 de lei acum costă 1400 de lei. Oferta este valabilă, atenție mare, doar până în 31 mai. Așa că grăbește-te, intră în privat și achită-ți avansul de 400 de lei pentru cursul de bază și îl primești la 1400 de lei și poți să participi la el oricând pe tot parcursul anului 2020. Cât despre oferta de cursuri de manicură online, este așa. Este vorba despre un nivel de cursuri în care am adăugat mai multe cursuri de pe tot parcursul acestui an, din 2019 până în 2020, și poți să le vezi la un super preț pe toate, dar poți să le vezi doar o singură lună, adică din 1 până în 31 mai. Și cu cât intri mai repede în acest nivel, să-ți achiți acest nivel, cu atât mai mult timp ai la dispoziție. În sensul că dacă intri din 10 mai, să spun, ai acces la acest nivel de cursuri până în 31 mai și plătești doar o singură dată. Pe când dacă tu ai intrat, să dau un exemplu, în 27 mai, tu mai ai acces la cursuri doar 4 zile, tot o dată plătești, dar ai acces doar 4 zile. Așa că intră cât mai repede în privat să îți dau detalii despre acest nivel de cursuri sau despre cursurile fizice
fizice din salon, din Bistrița Năsăud și cu siguranță vei fi încântată să participi și tu. Ori la cursurile din salonul meu din Bistrița Năsăud, ori la cele de manicură online de pe Patreon. Așa că, iată ce unghiuță frumoasă am realizat aici pentru cursantele mele și le învăț pas cu pas cum să realizeze tot ceea ce tu vezi aici în frânturi mai scurte. Iată ce curba, ce magnifică, de 50%. Pentru a învăța și tu cum să realizezi o astfel de curba, ce haide în privat pentru detalii despre cursurile de manicură online, pentru că acolo explic totul, totul, totul. Cum poți să ai și tu astfel de curba, ce și bineînțeles cum să reziste unghiile cât mai mult timp de la data la care le-ai realizat. Nu-i așa că arată foarte, foarte bine unghiuța mea? Este superb, arată super, super frumos. Iată, curba C, unghia este foarte subțire la marginea liberă, însă îți garantez că pe patul unghial și înspre mijlocul ei are o grosime destul de mare, astfel încât unghia să reziste la orice șoc. Și aderența iarăși trebuie asigurată, depinde cu ce produse facem aderența, prin ce tehnică, iar pentru toate aceste detalii te invit în privat ca să afli cum te poți înscrie și tu la cursurile mele de manicură online de pe Patreon sau foarte bine ar fi să te înscrii la cursurile de bază din salonul meu din Bistrița Năsăud, la care poți să vii oricând în anul 2020. Dar atenție, oferta este limitată și poți să te folosești de ea doar până în 31 mai. Iată cum arată unghiuța, cât de perfectă este. Prin această poziție îți arăt că unghia nu este nici prea ridicată și nici prea încovoiată. Nu-i așa că e perfectă? Eu zic că e perfectă. Și arată splendid. Sunt foarte încântată de ea, doar că din păcate eu am unghii mici, așa că a trebuit după câteva zile să o elimin, să o pilesc. Cu mari regrete în suflet. Draga mea urmăritoare, îți mulțumesc că ai vizionat acest tutorial pas cu pas. Dacă ți-a plăcut acest tutorial, nu uita să te abonezi la canalul meu, să dai like și share și să apeși clopoțelul pentru a primi notificări de fiecare dată când postez ceva nou. Ai grijă de tine! Pupici!